Oameni buni și nebuni, astăzi începem un nou episod de Block City Wars. Am uitat să vă întreb, de fapt văd ultimul episod, dar nu e ok. Să scrieți în comentarii care joc sau parcă cu bani și ăla cu sniper. Ok, și un elicopter în spate, mare lucru. Și mașini de poliție și una de sus. Dar mult aș vrea să fiu ăsta. Uite, nu-mi place. Stai un coș uriaș pe muză. Așa. Cred că mașina mea. Mami. No. No, sure, mama. Nu vreau bani gratis. Nu vine la cu bani gratis. Perfect. Am dat armele astea și să începem Block City. Și unde să mergem? Haideți pe plajă, că de pe plajă ajungem acolo și fărăm un elicopter. Sandbox. Pentru că da, și pentru că vreau. Da, și astăzi o să post. Nu, duminică o să postez jocuri pe calculator. Un Minecraft. Minecraft aventura lui Assassin Gamer. Am văzut și la alți colegi. Așa și... da, să nu uităm Minecraft Skywars cu ceilalți. Așa, suntem pe plajă, ne bronzăm. Uite, rulătorul Ben 10. Rulota asta e fix ca lui Ben 10. Nu asta. Asta e fix ca lui Ben 10.
Spuneți voi, cei care nu v-ați uitat încă la Ben 10, nu vă întreb pe voi, dar cei care încă v-ați mai uitat la Ben 10, uitați-vă și voi. Asta nu înseamnă că vă uitat la Ben 10. Vezi că pot să nu. Hai tu. Nu pot să o iau, nu pot să... Mor, numai dacă pot să o iau. Cum ar fi mașina aia. Nu frate. Vedeți? Deja ies acum. Îmi place să mă mai mașini, dacă e cineva, nu. Yo, e locul ăla. Lol. Trebuie să nu fi intrat. Place. Intră eu la place. Nu scuzați că nu se spune să rămân nevoie de mai bălați. Ah, fuck! Era și ăla acolo! Nu ați văzut? Rămâne, băi! Mișelul stă pe scări. Oricum e evident că nu vedem pe mapă. Totuși, e pe scări. Wow, o scară! Da, mi se mai plăgăiește un pic așa, se oprește, dar nu-i baie, e ca în GTA 5. I s-a întâmplat și la Max, Pink și Pisica. Mai știți? Dacă pe aia, începea. Game. Da, sunt și arabi aici în jocul ăsta. Ceea ce mă enervează, pentru că nu înțeleg ce zic. Green Hacker. Hackerul verde. Avem un hacker pe joc. Sper că o să pot să știu că o să pot fugi de el. Nu-mi plac hackerii. Adică ar trebui să blocheze hackerii ca să nu mai joace, pentru că nu ne lasă să ne distrăm. Oh my god, am văzut motorul. Gata, motorul. Da, și ție din viața 5 dacă te arunci doar de pe scări. Dar de fapt în GTA 5 dacă te arunci pe scări, vă doar 1 viață. Și dacă mă arunc de aici, dacă mă arunc de aici, 5 Bun, eu vreau motorul. Jetpack-ul ăla. Ia, funcționează la mine jetpack-ul pe motorul. Uite, tată, motorișca. Nu stă undeva nimeni cu aici. Așa. Perfect. Comandă de pizza. Comandă, că îmi place tuturor. Ta-na-na, ta-na-na-na-na-na-na. Mașina de pompieri. Nu știu, mă enervează că nu știu unde sunt pompierii. Și, e foarte enervant. Nu se văd cu pompieri. Că să nu fac cu nimeni. În România și cât eu vin pe spațiu îngust. Și plec asta. Green Hacker este iarăși omorât. Cu greu.
Ok, ce plajă. Unde pana mea? E ăla. Eu sunt aici. Ah, sunt aproape. Doborâm pe stâlpii, doborâm pe stâlpii. Protestăm, protestăm, protestăm împotriva lui Molotov, protestăm împotriva... It's okay? Nu cred că e ok, pentru că am să mă... De asta nu ne trebuie roți păstrate. Adică, what the fuck? Roți păstrate? Cu mașina de poliție până acolo. Hai să le apăr. Că mă apără cu... Cum mă voi pe cineva? Și eu mă voi. Ești flăcă, nu cred că e așa bine. Ok. Să fiu bine. Mașina de pompieri. Aici, asta are pompierii. Ah, băgarea. Bă, să mă așa. Bun, unde e ruful ăla? Da, îl văd. Dreamhack. Da, dar nu se vede că nu era nimic. Am un Dreamhack. Nu la Dreamhack. Mă scuzați, nu să am un Dreamhack. Să merg la Dreamhack. Nu că... Da, nu ca fan și vreau să merg ca YouTuber. Asta era visul meu. Dacă vreau să mă întrebați. Care e visul tău? Păi visul meu e să merg la Dreamhack ca YouTuber. Da. Cam așa. Ionuțe... Tank, tank, tank. Tank. Super tank. Băieți! Nu sunteți? Pușcă lumea! Pușcă lumea! Pușcă lumea! Ce bravo! What the fuck? Are o grenadă acolo. Am văzut pe tipul ăsta. What? Sunt doi acolo. În Berce. Doborâm peste mâncare. Doborâm peste este tot ce am este și nu uită. Să le dau cerere de timp. Tame. Să le dau cerere de Tame. Poți să filmăm și ultimul ăsta. Poți să filmăm și ăsta. Nu, dar poți să-i bubui. Tipule, nu mai e mașină. Fuck you, dude! Ce faci cu elicopterul ăla? Nu știu să pilotez un elicopter. În jocul ăsta, care e super mega easy. Super mega easy. Îl iau eu dacă nu iei tu. Îl iau eu. Așa. Sus, elicopter!
Elicopter! Vedeți? Elicopterul. Și o să plec în lume cu el. Să plec pe o clădire cu elicopterul. Dați seama. Și apoi o să iau elicopterul de news. Pentru că vreau. Și pentru că pot. Punctul ăla albastru, dacă vreți să mă întrebați, este mașina mea. Mașina a mea. Știți? Și da. Îmi spune că e acolo și pot să iau. Așa, eu vreau să ajung la ăla de news. Sau măcar la ăsta de aici. Mai sus. Bornando. Ok, care de news? Bă! What, ce m-a speriat? News. Ăla-i gun shop-ul. What? Ăla-i gun shop-ul. What? Ăla-i gun shop-ul. Aha, uite tipul ăla acolo. Motorrider. Dar eu caut... Bine, eu caut altceva, nu Motorrider. Ăla nu-i stricat, what the fuck? De ce să nu văd? Stai cu elicopter. Sunt pe el, deci nu ai ce să faci. Da, eu cred că să ieși să dau cu jetpack, o să nu... de elicopter, tipul ăsta. Hai, normal că ăsta, scrie os. Sunt și foarte aproape. Acolo e tipul ăla. Pe ăla. Pe clădirea asta. Nu. Nu mi-a nimic din viață. Viață frumoasă. Ok, unde era? Uite aici. Stop. Ăla e cu tancul prin oraș. Asta da excursie faină. Fuck you! Așa, unde vreau să mă duc? Da. Pe clădirea aia. News. Am căzut în picioare, deci n-am murit. Da, aici trebuie să vezi un tip care cade în picioare. Am murit. Cine a uit asta? Ok, o să iau autobuzul. Ați văzut oameni care iau autobuzul până acasă? Păi eu sunt unul dintre ei. Sau iau motorul galben până acasă. Îmi plac motoarele astea, că sunt super rapide. Și un motor din ăsta și o viteză bengoasă. Uite și tu. Stai, că am început bătaia. Stai, că îmi trebuie.
Mie chiar îmi trebuie medichitul, pentru că... Na. Uite-te în spate, da, și doi din cap. Ca prostul. Pe partea cealaltă, mă. Dar pe motor nu poți să tragi. Asta e ideea nașpa. De pe motor nu poți să tragi. Dar nu trebuie să ai toate amândouă mâinile pe ăla de la motor. V-am spus. Și uite, mi s-a locuit tot motorul. Tot motorul. Hai să-l bubuim. Bubuim motoare, bubuim și mașină. Motorul bubuie cel mai rapid. Yeah! Și acum te poți pune pe el și să ajungi la balconul ăsta. Jetpack. Deci, jetpack-ul cel mai OP din toate astea. Jetpack-ul și elicopterul. Și barca. Și tancul. Astea. Mă opresc pe data. Nu vorbiți din tranca. Ok, medikit nu-mi trebuie, pentru că, da. Și-mi trebuie motorul. De data asta mergem în partea mea. În partea de unde am venit eu. Din gașca de motocicliști. Din gașca de motocicliști. Din gașca mea de motocicliști. Din gașca mea de motocicliști. Mai pe GPS, să văd. Hai din tipi, hai pe aici. Mi s-a stricat motorul. Au trecut prin copac. Și mi s-a blocat aici. Deci aici mi s-a blocat. Au trecut prin copac și mi s-a blocat aici. Și nici nu mai am cum să ies. Numai dacă dau cu spatele, așa. Ia. Așa. Vedeți, bă, și în realitate sunt așa. Da, dacă mă întrebați câți ani am în realitate, 12. Nu știu dacă v-am spus chestia asta. Să amintiți dacă v-am spus că am 12 ani. Dar cred că nu v-am spus, deci da, mă bucur că v-am spus chestia asta. Acum m-am ușurat un pic. Acum facem o tură din asta faină până în mare. Ne aruncăm în mare. In the beach. Sunteți gata? Mă arunc în mare. Bun. 3, 2, 1. In the beach. Hai mă. What? M-am întors cu în jos. Așa. Întoarce. Întoarce, mă, mocofanule. Așa. In the beach. Da. Numai că nu pot să rămâne așa sub apă. Mi-e place să mă. Bun, ce vreau să fac? Da. Să iau asta. Să merg la barca aia foarte mare, pentru că acolo e ceva foarte important. De fapt, mi se pare că am cam mult. Deci, cum să-l toată lumea, oameni buni și nebuni, și ne vedem data viitoare.